Videodeselereurile au în mod evident o mulțime de avantaje pe care le-am enumerat mai devreme și asupra cărora n-am să mai revin. Din punctul meu de vedere însă, toate aceste avantaje sunt însoțite de dezavantaje pe măsură. Știu că am să-mi ridic în cap pe toți entuziaștii filmatului cu DSLR-ul, dar prieteni, ăsta este adevărul. Forma camerei este improprie filmatului. Absența quasi totală a controalelor pe imagine și pe sunet ridică mari probleme. Ca să transformi un DSLR într-o veritabilă cameră video, ai nevoie de o schelărie scumpă, inestetică și complexă. Ei bine, toți am așteptat o cameră care să aibă toate capabilitățile DSLR, dar să fie o cameră. În vara anului trecut a apărut Sony NEX VG10, care părea să fie graalul mult așteptat. Se ridică ea la înălțimea acestor așteptări? Vedem în minutele următoare. VG10 este o cameră care s-a născut și trăiește sub auspiciile lui Ar fi putut fi. Lansată în vara anului trecut, VG10 venea cu o promisiune pe care mai toți utilizatorii de video DSLR-uri o așteptau. Teoretic, NEX VG10 ar fi trebuit să înglobeze calitățile DSLR-urilor: senzor mare cu zgomot redus, optică interschimbabilă și operabilitatea unei camere video dedicate. Ce aduce VG10 din toate astea? Aparent totul. În realitate, doar o parte. Ca și cum s-ar fi oprit undeva la jumătatea drumului. Camera este aspectoasă, bine finisată, se simte peste tot grija pentru detalii și design specifică Sony. Săptămâna trecută, grație celor de la Sony Center, cărora le mulțumesc pe această cale, am și pus mâna pe ea pentru un test intensiv și extensiv, întins pe vreo 4 zile. Camera vine cu un senzor CMOS APS HD XMOR de 14,2 megapixeli, de vreo 20 de ori mai mare decât cel al unui handicam obișnuit. LCD-ul de 7,5 cm este destul de mare pentru dimensiunile camerei. Sensibilitatea ISO merge până la 12.800, iar gain-ul până la 27 de decibeli. Ca și conectivitate are ieșire HDMI, USB 2, dar și video out standard. VG10 suportă două medii de stocare, memory stick și SD pe același slot. Obiectivul de 18-200 este decent, peste ce mă așteptam de la un obiectiv de kit. Nu este foarte luminos, în parte și datorită plajei focale foarte întinse pe care o acoperă. În rest este solid, bine lucrat, poate puțin cam prea greu, ceea ce face camera destul de dezechilibrată. Am avut și un adaptor LA-EA1 care permite montarea de obiective din gama de camere foto alfa pe VG10. Cu un prime de 20 de mm și expunere 2, lumea arată altfel. Din păcate, meniul și comenzile camerei elegant s-ar putea numi dezamăgiri. Meniul arată ca un abțibild de grădiniță cu floricele și fluturași, viu colorat și cam atât. Sărăcia meniului nu este egalată decât de absența butoanelor și controalelor fizice de pe corpul camerei. Nu există în niciun fel posibilitatea de a controla și monitoriza sunetul. Controlul gain-ului, expunerii și altor parametri se face prin intermediul câtorva butoane asignabile, mereu aceleași cărora li se poate atribui o funcție sau alta, niciodată toate în același timp. Meniul de bază este o combinație de-a dreptul nereușită între un aparat foto și o cameră video, încercând să îndeplinească obiectivele ambelor simultan, reușind în acest fel să nu facă bine nici una, nici alta. Și trecem la un alt aspect care pe mine unul m-a surprins: formatele de înregistrare. Pentru numele lui Dumnezeu, ce sens are să construiești o astfel de cameră ca să o castrezi de ce este mai important? Înregistrarea progresivă. Această cameră suportă, din păcate, doar 1080 interlaced. Era atât de greu să introducă 1080p în condițiile în care este vorba doar de software? Din păcate, senzorul a fost transplantat direct de pe gama Photo NEX pe VG10, ceea ce înseamnă că el păstrează limitările unui senzor foto atunci când vine vorba de imagini în mișcare. Pe ansamblu, calitatea imaginii este acceptabilă atât timp cât nu ai pretenții exagerate. Este puțin zgomotoasă în lumină slabă, chiar la valori ridicate ale ISO. Absența zoomului automat s-ar putea să deranjeze o anumită categorie de consumatori, în special pe amatorii ocazionali. Această absență nu pune însă probleme pentru cei mai experimentați. La ce ar trebui unui amator care filmează ocazional în vacanțe o cameră cu optică detașabilă? La ce ar trebui unui profesionist o cameră atât de puțin controlabilă? Camera este incontestabil o bijuterie și poate tocmai de aceea tind să fiu atât de pretențios în așteptări. Prețul mai diminuează și el din minusurile mai sus amintite. Situat în jurul la 2000 de euro, se încadrează, având în vedere ceea ce VG10 oferă, într-un raport preț-calitate foarte bun. Sper de asemenea că viitoarele update-uri de firmware vor rezolva și minusurile de care am pomenit și atunci vom putea spune că VG10 este cu adevărat o cameră grozavă.